Iată, a venit și ziua când fica noastră cea mare, Elza, își va găsi alesul inimii. Da, da, au trecut ani, regina dragă. Prințesele noastre, fetele noastre mai mari, Elsa și Elfrida, au ajuns la vârsta măritișului. Măcar de-ar alege bine. Cred că e nițeluș cam cu nasul pe sus, Elza noastră. Prințul Poleială pare că îi se potrivește de minune. Da, așa cred și eu. Și regele Sabia Scuțit a venit de departe pentru a doua noastră fică, prințesa Elfrida. E un rege tare viteaz și am auzit cam supărăcios. Se pare că nu stă prea mult pe gânduri când e vorba de un război. Am învins 200 de dușmani într-o singură luptă, deși nu se descurcă prea bine să mânuiască sabia. Da, da. Elfrida noastră e mândră ca un păun. Un rege îndrăsneț și hotărât este exact ce-i trebuie. Ce bine! Păcat că drăgălașa noastră prințesă Panseluța nu o să-și poată găsi un soț prea curând. Așa e. Deși în câțiva ani va veni și ei rândul la măritiș. Da. Fata noastră cea mică e croită altfel decât surorile ei cele mari. Nu e niciodată arțăgoasă, e mereu binevoitoare, e prietenoasă și veselă. Dar păcat că fața ei atât de lipsită de farmec nu se potrivește cu inima ei caldă și bună. Dacă nu erai așa de ocupat să întocmești tratatul de pace cu regatul vecin, tocmai când au venit ursitoarele, poate că lucrurile ar fi stat cu totul altfel. Da, da, sigur. Am fost prea prins cu treburile și am uitat să o invit și pe zâna obraz galben la botezul Panseluței. Da, cât de bine mi-aminte ziua aceea. Panseluța va fi cea mai drăguță și cea mai isteață prințesă din lume. Ochii ei vor fi la fel de albaștri ca florile de nu mă uita, iar părul ei va fi numai bucle de mătase. Va avea o inimă de aur, blândă și generoasă. Zâmbetul Panseluței va fi la fel de luminos ca diminețile de vară, iar cine va privi va fi fericit ziua întreagă. Da, mâinile ei vor fi delicate ca ghiocei. Va cânta ca o rândunică. Va ști să călărească și să brodeze mai bine decât orice altă prințesă. Vai, zână obraz galben, au dragonii de la caleașca ei cum gâfâie. Ce nesuferiți! Sper că regele nu a fost atât de imprudent încât să uite să invite o zână așa de supărăcioasă și de rea. Ca să zic că nu sunt atât de importantă ca să fiu invitată la o asemenea sărbătoare. Știu că pot părea de modă veche, dar pe timpul meu regii încă își mai dădeau steneala să fie politicoși cu sânele. Însă de vreme ce am venit aici neinvitată, nu pot pleca fără să fac un dar pe potrivă. Prințesa Panseluța, în ciuda ochilor săi limpezi de culoarea florilor de numită, în ciuda zâmbetului său luminos ca zorile și a mâinilor sale delicate ca ghiocei, nu va fi plăcută la vedere. Va avea pielea zbârcită ca mine, uscată, galbenă și acoperită de pete întocmai ca fața mea. Și cel care o va peți, o va vrea de nevastă pentru inima ei bună, pentru sufletul ei curat și nici de cum pentru înfățișarea ei. Ah, zânelor bune, nu o puteți salva pe micuța mea prințesă. Nu, nu, regina, nu avem puterea să reparăm răul care a fost făcut. Totuși, află-ți alinare. Panseluța va fi pețită și își va găsi alesul. Soțul ei va fi mai nobil, mai bun decât soții frumoaselor ei surori. Va fi mai statornic, mai generos și mai plăcut. Dar ce greu a fost să stăm mereu, an după an, așteptând să se îndeplinească blestemul zânei obraz galben.
N-a trebuit deloc să așteptăm prea mult. Așa-i. După numai câțiva ani, prințesa Panseluța a căzut bolnavă. Săracă. Obrajii ei fini ca petala de trandafir s-au veștejit. Fața ei dulce s-a zbârcit și s-a îngălbenit. Și nici cei mai vestiți doctori nu au găsit leacul acestei boli ciudate. Și deși zâmbetul ei e la fel de strălucitor, iar ochii îi sunt la fel de luminoși, de atunci nimeni nu-și mai poate stăpâni dezgustul când o vede. Beata Panseluța nici măcar nu știe cum arată. Da, da, e chiar mai bine aici la palat, fără ogrin și fără nimic altceva în care să-și poată zări chipul. Uite, totuși văd că se apropie cineva de Panseluța. Parcă ar vrea să o invite la dans. Da, e numai prințul Simon cel Modest. Nimeni nu-i prea dă importanță. E atât de simplu, de timid și poate puțin prostuț. Ei, poate o inimă caldă se ascunde sub această înfățișare modestă. Da, da.